night, or drinking red wine by an open fire, make love or fight this or that. Salutare, dragii mei! Astăzi o să vă arăt cum fac biscuiții cu fructe uscate și nuci. Tot de ce vom avea nevoie. Fructe uscate, unt, ouă, coarjă de portocală, esență de vanilie, praf de copt, zahăr, făină și nuci. Untul la temperatura camerei, îl amestecăm cu zahărul. Punem și puțină esență de vanilie. Tot aici răzuim coarjă de portocală. Și acum adăugăm și ouăle. Le amestecăm binișor. Punem făina, nu toată, cu praful de copt. După ce am pus jumătate de făină, adăugăm nucile și fructele uscate. Eu o să mărunțesc un pic nucile. Adăugăm fructele uscate și nucile. Pe un blat pun și restul făinii, dar nu toată odată, că poate să nu vă margă toată. Și deja o sfrământ cu mâna. Vă stăruiți să nu-l frământați foarte, foarte mult, cât își ia făina și atât. Iată așa, trebuie să primească așa un aluat puțin lipicios, dar vedeți deja nu se ia pe mâini. E lipicios pentru că are și unt și el nu poate să fie nelipicios. Aici cât n-ai pune făină, oricum
ia mult făină, dar nu puneți foarte multă. Dacă vă pare că e prea moale, mai adăugați vreo 20-30 de grame, nu mai mult. Puteți să-l puneți la congelator ca să-l pregătiți a doua zi sau peste câteva zile sau la frigider. Eu o să-l pregătesc îndată, nu-i nevoie să stea la frigider, doar dacă nu vreți să-l coaceți acum. O să-l împart în 3. Cuptorul trebuie să fie preîncălzit la 180 de grade. Le întindem așa ca niște bare și le punem pe tava de copt cu hârtie de copt. Iată așa arată în tavă. Nu vă speriați, nu e nevoie să fie perfecte. Eu o să le mai apăs așa un pic. Iată așa. După ce le-am tapat, le punem la 180 de grade 20 de minute. După 20 de minute, forma deja s-a prins. Acum o să tăiem și o să-i punem în cuptor înapoi. Coborâm temperatura la 170 de grade. Lăsați-i 2-3 minute să răcească ca să-i puteți tăia mai ușor. Așa, i-am pus pe toți pe tavă și îi punem la cuptor 170 de grade 10 minute, doar să rumenească. După 10 minute biscuiții sunt gata. Uitați-vă, s-au rumenit un pic, lăsăm să se răcească. Ei acum sunt puțin moi, dar pe urmă o să fie mai tărișori. I-am lăsat să se răcească bine, așa că ei s-au întărit. Ceea ce îmi place la ei pentru că se păstrează mai mult timp și chiar sunt foarte și foarte gustoși. Să aveți poftă! Drinking red wine by an open fire, make love or fight this or that.